Ai căzut, te-ai lovit și unul din degetele tale a început să arate așa, da? Fix așa. Te-ai dus, ți-ai făcut o radiografie și ai aflat că n-ai o fractură. Te-ai liniștit, a trecut timpul și degetul tău este în continuare așa și nu vrea să se îndrepte orice ar fi. Ce este de făcut? Bună ziua, numele meu este Radu Frunză, sunt chirurg plastician, estetician și chirurgia mâinii, iar astăzi discutăm despre degetul tău, care în urma unui traumatism a rămas strâmb. Acest traumatism se cheamă deget în ciocan sau mallet finger. Pauză ca să cauți pe Google. Ia să vedem ce este degetul în ciocan. De ce spun să ai grijă de acest deget în ciocan? Pentru că de fiecare dată când tu te vei traumatiza la un deget și vei constata în scurt timp că degetul tău rămâne așa, are degetul ăsta pentru că este mai simplu. Poate se întâmplă asta la orice deget, mai rar la degetul 5, mai frecvent la unul din astea 4. Ai căzut, te-ai lovit sau ai dat cu mâna într-un anumit obiect și ți-a rămas degetul strâmb, mai ales la ultima falangă. Când vorbesc de ultima falangă, se cheamă deget în ciocan. Ai mers, ai făcut o radiografie și te-ai liniștit că nu ai nicio fractură. Din păcate, ar fi fost mai bine să ai o fractură. De ce spun asta? Pentru că o fractură de falangă distală se vindecă între 2 și 3 săptămâni. Un deget în ciocan se vindecă undeva în vreo 2 și 3 luni de zile. Vezi? O diferență notabilă. Cum ajungi să ai acest deget în ciocan? Ce se întâmplă de fapt? În momentul în care tu îți traumatizezi degetul, îți traumatizezi ceea ce se cheamă aponevroză extensoare. Bătăi de tobe, un nume super pompos. Ce este aponevroza extensoare? Noi, la nivelul degetului, avem tendoane flexoare și tendoane extensoare. Tendoanele flexoare sunt tendoane de forță. Tendoanele de forță ne dau nouă forță în flexie. Și ca să nu stăm tot timpul cu mâna în poziția asta, avem tendoane extensoare care ne contrabalansează tendoanele flexoare și mâna noastră în repaus stă cam așa. La nivelul mâinii, cam prin această zonă, tendoanele extensoare încep să se slăbească, se fac mai micuțe și se transformă într-o structură care se cheamă aponevroză extensoare. Aponevroza extensoare este mult mai finuță, mult mai fragilă. Și aponevroza asta extensoare este formată dintr-o bandeletă centrală și două bandelete laterale. Bandeletele laterale, știu, multă știință, dar trebuie să înțelegi perfect la ce mă refer. Bandeletele laterale converg în această zonă, uite, mă apropii un pic de tine, și se inseră fix aici pe falanga distală. În momentul în care tu vrei să prinzi o minge la fotbal, în momentul în care tu te lovești, ce se întâmplă în acel moment? Tendonul flexor fiind extrem de puternic, nu pățește nimic. Aponevroza extensoare, care aici are două bandelete extrem de subțiri, este traumatizată. Fie este contuzionată, fie este ruptă. Când se întâmplă asta, flexorul fiind puternic va trage în jos de deget și nu va mai avea niciun extensor care să-l contrabalanceze. Și tu vei rămâne cu degetul așa. Perfect! Dar cum ne tratăm? Chiar dacă nu avem nicio fractură. Vezi, pun accentul pe faptul că nu avem nicio fractură pentru că în capul nostru, ca și pacient, fractura este cel mai grav lucru care ni se poate întâmpla. Dar nu este, pentru că un ligament se vindecă cam de 4-5 ori mai greu decât o fractură medie. Bun, acum ești de acord cu mine că ai acest deget în ciocan. Cum îl tratezi, cum scapi de el? Ai două variante, varianta non-chirurgicală și varianta chirurgicală. Tot timpul vom începe cu varianta non-chirurgicală dacă nu ai o leziune în ciocan veche, adică dacă nu te-ai prezentat la mine la 5 săptămâni distanță. Dacă te prezinți la câteva zile distanță sau imediat după traumatism, atunci avem varianta non-chirurgicală pe care o vom tenta prima. Ea are o șansă de reușită undeva cam la 70% și de aia merită încercată. Cam 7 pacienți din 10 scapă de operație și știu că tu vrei să fii printre ei. Varianta non-chirurgicală. Va trebui să porți o atelă timp de 6 până la 8 săptămâni care îți va ține ție falanga afectată în extensie. Tu practic vei sta cu degetul acesta afectat în extensie pe o ateluță micuță, doar de deget, timp de 6 până la 8 săptămâni. După ce au trecut cele 6-8 săptămâni, nu ai scăpat, mai stai încă 2 până la 4 săptămâni pe timpul nopții.
Deci vezi, deja vorbim de 2 luni și ceva spre 3 luni de zile. Dar asta înseamnă că va trebui să fii săptămânal la control, pentru că în funcție de evoluția degetului tău, eu îți pot spune dacă vei sta 6 sau 8 săptămâni, dacă vei sta 2 sau 4 săptămâni pe atelă. Dacă după ce ai stat 6-8 săptămâni pe atelă, degetul tău este în continuare drept și ai stat încă 2-4 săptămâni noaptea și rămâne drept, atunci cel mai probabil ai scăpat. Bineînțeles, nu te apuca din prima să faci tracțiuni, nu muta buteria și nu muta nici patul. Dacă ai făcut toate chestiile astea, e o șansă să reușești să traumatizezi imediat bandeleta extensoare. Așa că acordă-i un pic timp de repaus. Dacă ești printre cei 7 din 10 norocoși, felicitări, video-ul s-a încheiat aici pentru tine. Dar dacă nu ești, atunci vorbim de varianta chirurgicală. Varianta chirurgicală implică o incizie în această zonă, implică ca bandeleta ta extensoare să fie suturată și la nevoie reinserată pe os. O să fie o intervenție chirurgicală ce o să dureze oricât între 1 oră și 2 ore și jumătate. Se practică cu anestezie locală și după, din păcate, va trebui să stai iarăși 6-8 săptămâni pe acea ateluță mică și iarăși 2-4 săptămâni pe timpul nopții. Vezi? O recuperare mult mai dificilă. Gândește-te că dacă ai fi avut o fracturică micuță, stăteai 2 până la 3 săptămâni pe atelă și gata, erai vindecat. Așa putem vorbi și de 6 luni de zile. De asta spun că ligamentele, tendoanele sunt mult mai fragile și se rezolvă mult mai greu terapeutic decât un os fracturat. Chiar dacă nouă ne e frică de oase, nu vrem să ne rupem un os. Dacă faci parte din cei ce se operează, la fel vei avea aceeași recomandare postoperator. Nu muta buterii, nu ridica greutăți până la 6 luni de zile. Vei lua antiinflamatoare și antibiotice în primele 5 zile după operație și la nevoie, după ce au trecut aceste 6-8 săptămâni și acele 2-4 săptămâni de stat cu atelă noaptea, poate vei avea nevoie de fiziokinetoterapie. Îți voi recomanda asta în funcție de evoluția ta. Va trebui să ținem legătura, să spun așa, la un control săptămânal. Când a trecut toată perioada și degetul tău este în regulă și tu ești mulțumit și eu sunt mulțumit de munca pe care am făcut-o cu degetul tău, atunci ești vindecat și din momentul ăla îți poți relua viața ca înainte, dar cu grijă pentru a nu îți traumatiza și celelalte degete. Ăsta este degetul în ciocan, denumit și mallet finger în varianta de engleză. Te rog foarte frumos să ai grijă, nu-ți traumatiza degetele și dacă degetul tău are o poziție anormală sau dacă e ceva ce nu-ți place la el în urma unui traumatism și totuși radiografia spune că nu ai nicio fractură, nu te calma și te relaxa și spera că totul este bine, pentru că dacă e ceva ce nu este normal, chiar dacă radiografia este în regulă, te rog, prezintă-te la o consultație. Ăsta este degetul în ciocan. Dacă eu te-am ajutat cu această filmare, mă ajut și tu pe mine abonându-te pe canalul meu de YouTube. Îți mulțumesc, te pup, îți doresc o zi minunată. La revedere!